În anul 2016, când Donald Trump se bătea cu democrata Hillary Clinton, a câștigat doar 31,63% din votul popular din statul California, însă cred că în 2020 Trump va câștiga votul popular în acest stat, fapt care va veni ca o undă de șoc pentru Partidul Democrat și implicit pentru candidatul Joe Biden. Știm cu toții problemele cu care se confruntă California în ultimii ani, exodul masiv al populației și al antreprenorilor, incendiile de vegetație, mizeria și vagabondajul, taxele ridicate, imigrația ilegală, infracționalitatea, eliberarea prizonierilor, fiind doar o parte din probleme, ca să nu mai vorbim de acutele probleme fiscale, deși statul California are cele mai mari taxe din țară. Așadar, datorită experiențelor traumatizante care cumva cred că i-a schimbat pe locuitorii acestui stat, îi vor face să voteze cu republicanii, pentru a-i da jos pe democrații de la conducere guvernatorul Gavin Newsom, respectiv locotenentul guvernator Eleni Kounalakis, care nu gestionează cum trebuie afacerile statului California. În ultimele sondaje, Joe Biden a obținut 26 de puncte în fața lui Donald Trump, însă sondajul realizat în perioada 9-18 octombrie de PPIC se află într-o marjă de eroare de 4,3% pe un eșantion de 1165 de persoane, având o eroare de 4,3%, care, după cum știm, este uriașă. Știm de la statistică că eroarea standard trebuie să se afle undeva sub 1%, cât mai apropiat de 0. Ar fi fost interesant dacă polul Berkeley IGS s-ar fi realizat și în octombrie, ar fi fost mai reprezentativ decât polul PPIC, fiindcă Berkeley IGS avea o marjă de eroare de doar 2%. Se presupune greșit că statul va fi albastru și din acest motiv nu se va mai insista pe acest stat cu poluri, acum că ultima dezbatere s-a încheiat, polurile concentrându-se pe statele cheie și sau statele unde polurile anterioare au prezentat ca cursa fiind mai strânsă. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați like și share.